Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Stella Ivan. Bine ați venit din nou pe canalul meu. Astăzi voi face un nou desert. O prăjitură care o pot face chiar și copiii. Va fi formată dintr-un pandișpan și voi pune Nutella. Foarte, foarte ușor. În 10 minute este gata pandișpanul. Voi pune crema de Nutella pe ea și acesta este desertul de astăzi. Vă mulțumesc din nou tuturor celor care îmi sunteți alături. Nu uitați nici de data aceasta, vă rog frumos să dați like, să faceți comentarii, să distribuiți acest video, să poată să-l vadă cât mai multă lume. Nu uitați să vă abonați cei care nu v-ați abonat. Este gratis, nu costă absolut nimic. Dragii mei, haideți acum împreună cu mine să vedeți despre ce este vorba și ce îmi trebuie pentru a face acest desert super rapid și foarte bun. Haideți cu mine! Acestea sunt ingredientele pentru pandișpanul de astăzi. Eu voi avea 2 foi de pandișpan, cum v-am arătat de obicei. O să fac în 2 tăvi pentru a avea 2 foi sau, dacă nu, una tăiată pe jumătate. Eu o să fac în 2 tăvi. Așa că pentru asta o să am nevoie de 6 ouă, 170 de grame de zahăr, 200 de grame de făină, un praf de sare, 70 de ml de ulei, 70 de lapte, 6 grame de praf de copt și un pic de esență. Eu o să pun o esență de portocale. Acestea fiind zise, o să mă apuc să sparg ouăle, le mixez în prima fază sare, zahăr, după care adaug celelalte ingrediente, ulei, lapte, făină și praful de copt. O să adaug sarea și o să încep să mixez, după care adaug și zahărul. Am terminat de mixat, acum o să pun ingredientele uscate, și anume făina și praful de copt. Și aproape că am ajuns la final. Amestec ușor de jos în sus, să nu iasă tot aerul, să fie cât mai aerat acest pandișpan, acest blat, cât mai pufos. O să pun și un pic de esență de portocale, pun eu. Nu foarte multă, câteva picături. Și asta a fost tot. Am separat compoziția de pandișpan și acum o să pun fiecare bol într-o tavă. Tăvile mele, ca de obicei, 20 pe 30. O să întind uniform peste tot. Și asta a fost tot. Blatul meu arată așa, am făcut 2 tăvi pentru a nu tăia blatul pe jumătate. Tot procesul a durat undeva la 7 minute, hai să zic 10 cu generozitate. Foarte, foarte rapid l-am făcut. O să-l bag la cuptor pentru 15 minute la 180 de grade. Ne vedem în câteva momente. Gata, dragii mei, așa arată pandișpanul meu. S-a copt, l-am ținut 15 minute în cuptor. O să-l las acum să se răcească la temperatura camerei, după care, cum v-am spus, o să pun crema de Nutella pe deasupra și o să vedeți că este totul foarte, foarte simplu. Într-o jumătate de oră am făcut un desert nemaipomenit. Ne vedem în câteva momente. Am terminat, așa arată pandișpanul meu, s-a răcit, iar acum o să vin cu crema de Nutella
pe deasupra, pun și cealaltă foaie, pun din nou Nutella pe deasupra, iar pe deasupra ciocolatei o să pun nucă măcinată. Nutella nu am o cantitate, pun cât mi se pare mie că e de ajuns. Așa ceva. Acum o să vin cu cealaltă parte, care i-am curățat suprafața și o să pun pe deasupra. Iar acum o să mai vin cu puțină Nutella pe deasupra. Pentru un pandișpan de dimensiunea aceasta de 20 pe 30, cum am făcut eu, va ajunge lejer un borcan din acela mic de Nutella, nu mare cum am avut eu. Uitați cât mi-a rămas, mai mult de jumate. Așa că o să întind și pe deasupra un pic de Nutella, după care o să presar nucă măcinată. Așa ceva. Acum o să presar nucă pe deasupra. Sau orice altceva. Nu aveți nucă și aveți nucă de cocos sau nu știu ce vă place vouă. Asta a fost totul pe ziua de astăzi. Se poate tăia imediat și se poate mânca imediat sau se poate da la frigider. Eu o să o dau pentru o jumătate de oră la frigider. Ne vedem în câteva momente. După cum vedeți, am terminat prăjitura pe ziua de astăzi. Am făcut o prăjitură foarte, foarte simplă, bună, cu Nutella și pandișpan. Foarte bună. Ce pot să vă spun? Este o prăjitură extrem de ușoară pe care o pot face chiar și copiii și bărbații care nu se pricep în bucătărie, chiar și ei pot face un pandișpan și să pună un borcanel mic de Nutella sau de cremă de alune. Ați văzut că nu este foarte costisitoare și este rapid de făcut. Dragii mei, încă o rețetă care merită încercat. Cam atât pe ziua de astăzi. Sper că ați rămas cu mine până la final. Am făcut o prăjitură simplă, extrem de simplă. Eu cred că este cazul să arătăm și astfel de prăjituri, astfel de deserturi, cu puține ingrediente, cu puțină muncă. Nu toată lumea se pricepe să facă prăjituri, nu toată lumea are în casă foarte multe ingrediente. Și dacă îți vine pofta să mănânci ceva dulce și ai foarte puține lucruri, foarte puține ingrediente în casă, o astfel de rețetă este binevenită. Dragii mei, pentru acum nu pot decât să vă urez o zi minunată în continuare. Sper să ne vedem cât mai curând posibil și până data viitoare, rămas bun!